Salutare, prieteni, bine ați venit la Auto la Test, una dintre cele mai vechi emisiuni auto online din România, 2007. După cum bine știți, ne urmăriți, știți despre ce e vorba, despre ce o să vorbim. În schimb, de data asta vorbim, cum nu poate v-ați fi așteptat mulți dintre voi, de noul Hyundai Tucson Facelift 2024. În primul rând, comunitatea de Hyundai și în special de Tucson este foarte mare în România, un lucru foarte bun pentru că mașina, ca de altfel ca și Kia Sportage, că sunt cele două mașini sunt surori sau frați, da? Sunt mașini bestseller în Europa. Ambele sunt făcute în Europa. Kia este făcută în Slovacia, asta e făcută în Cehia, adică Cehoslovacia, Hyundai Kia, da? Ca să fie pe vechi, da? Păritul vechi, da? Tucsonul este o mașină mai vândută decât Sportage pentru că a avut și oferte mult mai bune în timp și mașina Hyundai oricum este un brand mai răspândit decât Kia și toată lumea știe treaba asta. Ok, nu facem teoria grupului Kia Hyundai, revenim un pic pe noastre meleaguri cu noul Tucson Facelift 2024. Mașina a apărut în premieră pe piața din America prima dată, acum vreo câteva luni și evident au trebuit să facă facelift-ul și pentru piața din Europa, nu doar cea din SUA. În primul rând, vorbim de o grila radiatorului masivă. Voi cei care aveți deja Tucson știți cum arată vechea grilă, noua fiind un pic diferită. Deci dacă te uiți un pic la cum arată, cum sunt scoase astea în evidență, trebuie să spunem că Tucsonul arată un pic mai agresiv decât în trecut. Avem partea asta inferioară, este complet diferită față de ce aveați voi. Mulți o să ziceți, bă, îmi plăcea mai mult grila veche. Bun, ok, grila nouă este un pic mai evazată, da, se vede foarte bine. Este mult mai scoasă în evidență, mai proeminentă. Nu vrem să facem din nou teoria de optică și a designului a celor de la Hyundai. Din nou, foarele sunt montate în partea în spoiler, cum te-ai fi așteptat. DRL-ul este sus. Avem o vopsea foarte mișto, este un verde care din păcate până acum nu a fost pus de către Hyundai. Arată foarte bine mașina. În rest, aici avem o inserție de crom. Și aici vorbim de un nivel de echipare mediu, da? Ea vine încălțată, cum te-ai fi așteptat, cu anvelope Michelin, Total Performance, Primacy Force, niște anvelope de vară foarte, foarte bune, care, din păcate, sunt foarte, foarte scumpe. Deci, folosești mașina asta, cam toți utilizatorii de Hyundai merg cu jantele, cu anvelopele OE, după aia trec pe anvelope mult, mult mai ieftine și, de ce nu, mai bune, nu neapărat Michelin, da? Partea, bozajele sunt cam la fel, portierele sunt diferențe pe care le-ați văzut și până acum, dar o să vorbim un pic la interior despre detaliile astea. Haideți să vă arăt și partea din spate. Mașina este furată în ghilimele de rigoare de la partenerul nostru de mobilitate Ford Road Hill Automotive. Deci dacă vrei să-ți cumperi un Hyundai, nu mai căuta, du-te direct la Ford Road Hill și au și mașinile pe stoc cu livrare imediată și, ca să fie bine, să nu fie rău, vorbim de un Tucson hibrid, deci full hybrid, nu vorbim de un mild hybrid sau alte nebunii. Două evacuări pe partea dreaptă, punte spate multilink. Da, astea sunt chestiile pe care deja le știți la gama Tucson, voi care deja aveți Hyundai. Inserția asta de metal și culmea este metal, atenție. Deci nu este banul, cred că e banul, s-ar putea să fie metal. Ștergătorul este ascuns acolo, nu știu cum să vă arăt. Dacă se vede, deci ștergătorul este ascuns în sub eleron. Deci dacă ai nevoie la un moment dat să-l schimbi, trebuie să dai eleronul jos. Sigla Hyundai este în spațiu unde lunetele erau concepute să aibă și eleroane. Cât despre partea optică, cam atât. Adică nu este nimic science fiction. Da, ștergătoarele aero. Efectiv este... Mașina vine cu de toate, inclusiv cu safety feature astea ultimele care o să intre în vigoare peste o lună în Europa. Totul este standard, da? Adică nivelul de echipare de bază a celor de la Hyundai a crescut. Nu mai există varianta aia cheală care nu mai avea nimic și de acolo începeai să pui. Hai să luăm varianta cheală și după aia să punem opționale și să o facem de nu știu câte zeci de mii sau nu știu, 5.000, 7.000 de euro în plus, pentru că oricum aveai nevoie de elementele alea. Prețul de achiziție este mai mare. Pleacă, dacă îl mășim undeva, la 28.000 de euro TVA inclus, varianta de bază cutie manuală. Nu varianta asta hybrid, asta e undeva în jur de 33-34. Și la 34.000, 225 de cai, cam nu prea ai ce să comentezi, din punctul meu de vedere, și vorbind în full hybrid. Haideți să deschidem capota să vorbim un pic și de ce
configurația asta de motorizare este un best buy și în 2024. Ok, am deschis capota și ca să vedeți că nu am fost super mega bine pregătiți. Nu are 225 de cai, 224 de cai ca în trecut, are 215 cai. Deci efectiv Hyundai a făcut o detunare, motor 1.6 Smart Stream Turbo G, se vede foarte bine, Smart Stream G are o putere un pic redusă față de cel vechi, deci nu mai are 180 de cai, are mai puțin cai. Configurația este normală, 4 cilindri turbo, distribuție pe lanț, două variatoare în axele cu came, admisie din plastic, debinometru se vede foarte bine acolo, filtru de aer, debinometru de aer, o tubulatură masivă pentru debinometru de aer, foarte, foarte bine gândită. Este primul Hyundai Euro 6 Tump E, nu D, deci următoarea normă, care este aproape Euro 7 din punctul de vedere al specialiștilor. Și evident sistemul full hybrid, adică vorbim de cutie automată cu convertizor cu 6 trepte. Hyundai rămâne tradițional cu transmisiilor cu convertizor, pentru că sunt singurele care merg sute de mii de kilometri fără niciun fel de problemă. Deci ai 1.6 turbo 170 de cai, s-ar putea să aibă acum, că e un pic detunat, și restul 40 și ceva de cai integrat în cutie automată cu convertizor, adică nu mai are convertizor de cuplu, are un motor electric. Bateria, dacă nu mă înșel, cei de la Ford mi-au zis că are 3 kWh. În modul full hybrid s-ar putea să meargă mult, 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 o mare parte din timp în modul electric față de cel de 224 de cai, pentru că are un acumulator un picuț mai mare. Cutia se vede foarte bine acolo, este făcută de ei, cablajele de la sistemul full hybrid, deci totul este gândit. Deci vasul de expansiune pentru HEV, se vede foarte bine. Hybrid Electric Vehicle, asta înseamnă HEV. Deci aici pui antigelul pentru răcirea invertorului și a acumulatorului din spate. Și ăla e vasul de expansiune pentru motorul pe benzină. Deci se vede foarte bine că are mai puțin antigel, vorba vine, decât pentru motorul pe benzină cu radiatoare, decât cel pentru sistemul full hybrid. În rest, capota este capitolată. 550 plus minus 25 de grame R1234YF, ceva normal. Îmi place că au închis contraripile, au pus un plastic ca să le acopere, un lucru din nou, un upgrade, și acest lucru se vede foarte bine când mergi pe autostradă, viteză, adică sunt niște know-how-uri pe care coreenii le-au învățat de la Genesis, da? Și acum le transpun și pe cealaltă gamă. Bine, nu-mi place că, uite, au mai păstrat niște clipsuri din astea, dar tubulatura este foarte bine pusă, adică nu sunt probleme. Nu se diferențe atât de mari încât să zici, bă, acum, un produs făcut în Cehia este clar inferior unui produs făcut în Coreea, da? Tablă, nu plastic, cum vedem la Stellantis sau la Renault. Deci, efectiv, oamenii au rămas pragmatici, au lăsat țeava asta de fier ca să țină capota. Și cam asta e tot, adică nu sunt mari diferențe. Deci tehnologic motorul este îmbunătățit să fie aproape Euro 7, adică când o să vină Euro 7 la anul, o să fie o detonare foarte, o modificare foarte, foarte mică. Și cam asta e tot. În schimb, marile schimbări sunt la interior. Și pentru asta trebuie să închidem capota și să vă arătăm cum arată interiorul. Deci dacă ai vrea vreodată să-ți cumpere un Tucson, sfatul nostru este du-te spre modul full hybrid, pentru că are cutie automată cu convertizor. Ok, acum intrăm la interior. Se vede foarte bine butonul de închis și deschis, da? Interior, deci vorbind un nivel de echipare mediu, de? Are o tapiserie textilă, mașina are, cred că, 8 km, cum ne aducem noi aminte, acum 2000 de ani, când am testat mașinile pe Proving Ground și la Hyundai și la Kia, și plecau din fabrică cu 0 km, le duceau în parcul rece, lângă fabrică, la să vă arăt, undeva în jur de 1 km și făceau 6 km Proving Ground. Adică efectiv făceau testul cu gropi de nivelări, regim de autostradă, ca să vadă dacă tot e în regulă. Și toate ajungeau la 8 km, ăsta e adevărul. Ok, hai să și pornim. Avem, după cum bine te-ai fi așteptat, tableta asta nouă, care este deja, o știți, de la Kia. Nu vreau să vorbim neapărat de Kia, dar nu mai are benzină pentru că are 8 km și ăsta e tot combustibilul cu care a venit ea din Cehia. Hai să vorbim un pic și despre fișa tehnică. Deci vorbim de, uite, să vede noul Hyundai Tucson, 215 cai, 2-wheel drive, 6AT, style. Deci aici vorbim de un style, 215 cai, alte informații nu mai afară cei de la Hyundai.
Na, mașina pleacă de la 27.965 varianta de bază manuală și are și TFT LCD de 12,3 inci. Deci animalul ăsta este foarte mare. Uite aici e noul sistem, te învață, te întreabă, vrei să te duci să-ți găsim? Nu, nu vreau să găsim niciun fel de stație de alimentare. Cum deja știți, este un display normal, ai toate informațiile, ca și la Genesis, ca și la Kia, deci nu mai e nimic diferit, ca și la Ioniq 6 și 5, da, sunt două display-uri, efectiv, sunt două display-uri unul lângă altul. Harta, să vede unde suntem, suntem swipe, dar nu vreau. Ok, să vede că suntem la partenerul nostru de la Popești de Orten, șoseaua Olteniței, da, Hyundai. Na, ce mai avem? Noi iconuri pentru sistemul multimedia. Sunt diferite. Din punctul meu de vedere arată mai bine decât cele de la Kia. Alea de la Kia erau micuțe și puse multe. Bă, știi ce? Și când mergi nu era neapărat în regulă. Ăsta e mult mai ok. Manualul de utilizare nu-l mai cereți că e deja aici. Vehicle diagnostics. Activate experience. No. Ok. Sports phone weather. Ia să vedem weather. Bine, cred că o să mă întrebe să mă conectez cu telefonul, să vede că stai pe 23. Swipe doar într-o parte și aici e full sistemul hybrid. Ne arată bine, asta este pur teoretic, mașina are 8 km. Motorul pe benzină Smart Stream G de 170 de cai, motor electric din cutia automată cu convertizor și bateria de 3 kWh. Același lucru îl găsim și aici, evident pe toate astea le poți modifica. A dispărut semnul Hyundai, din nou vorbim de schimbări importante, nu mai avem sigla Hyundai pentru că suntem într-un Hyundai, da? Adică se duce un pic spre linia optică a brandului Genesis. Îmi place că au păstrat butonelul ăsta sovietic de a ridica farurile, chit că vorbim de LED-uri pe toată gama, inclusiv pe nivelul de echipare standard. Butoanele sunt dintr-un material mult mai mișto decât până acum, deci fără Hyundai ai și padele, nu că ai fi avut nevoie, că tu toată viața ta o să mergi în modul auto. Bun, a dispărut cutia de viteze. În primul rând aici avei transmisia Kia, ok, hai să vorbim de Kia. Kia asta, noi am văzut-o prima dată la Kona și bă, recunosc, nu-mi place. Deci este singura chestie pe care Hyundai o face și nu-mi place, este ușoară și masivă. Un lucru nasol, pentru că fiind ușoară, poți să o uiți cu aia în buzunar, te urci, o strivești, nu știu ce. Și că e masivă, e prea mare. Deci da, trăim în prezent. Ok, am dat... Asta e schimbătorul de viteze. Cei care ați condus Hyundai Ioniq 5 sau 6, știți despre ce e vorba. Pui mâna pe el, da? În față este drive, în spate este R și nu este unul mai scurt. Da? Și nu te lăsă. Să zicem, și P-ul este aici. Uite, ăsta e parking. Da? Asta e tot. R. Da, ți arată toate camerele, adică nu sunt probleme din punctul de vedere. Te obișnuiești foarte repede, mulți îl critică, dar mie personal îmi place pentru că mașinile americane acum 100 de ani aveau schimbătoare la volan, dar aici n-ai nevoie de schimbătoare. În realitate n-ai nevoie și după cum bine știți Mercedes-ul S-Class, nu, BMW-ul E65 în 2003 avea maneta asta, o avea aici, da? Deci au trecut 20 de ani, da? Haideți un pic să mai evoluăm, da? Dacă până și Tesla a renunțat la maneta de pornit drive, da, și au pus-o touch. Deci, hai că puteți să faceți și voi așa ceva. Butonul de pornit este dintr-un plastic care imită aluminiu. Bă, să știi că mie îmi place. Deci, aici vorbim de touch, care chiar funcționează. Butoanele se mișcă decent, nu sunt probleme. Așa, scurtăturile tipice de la... Aici e un material textil, care nu cred că o să țină foarte, foarte mult în timp. Uite, îmi place chestia asta, că poți să spui punga de semințe, shawarma, depinde ce vrea fiecare, sau nu știu, mai multe telefoane, tablete, nu glumesc acum, evident. Aici e wireless charging-ul și l-ai foarte ok, pentru că să zicem că te sună cineva, tu l-ai aici, dar versus anumite modele Kia nu are răcire, adică s-ar putea să fie o problemă. Cup holder-urile sunt lângă. Aici ai drive modul. Haideți să vă arătăm. Drive mod, ăsta e sport. Ai două moduri, eco și sport. Deci tu toată viața ta o să mergi în eco. Ai auto hold-ul care îl activezi, se vede foarte bine acolo. Auto hold. Hill descent control. Camerele. Și cam asta e tot. Senzorii de parcare activați. Hai să deschidem un pic. Noul Tucson. Ăsta nu este foarte mega spațios. În spate spațiul este la fel, doar că
Aici vorbim de o variantă de mijloc, da? Cutiera este decentă, deci ergonomic, poate mulți, asta vă interesează, da, bă, știu, nu mă interesează cum arată exteriorul. Cum stai la volan? Mă, știi cum stai? Stai foarte bine la volan. Îmi place că Hyundai a făcut în continuare ceea ce n-au făcut alții, inclusiv Kia, au lăsat ăsta în jos. Deci toată tableta asta e lăsată în jos, adică se vede foarte bine că e vechiul bord, adică mie mi-a plăcut la Tucsonul vechi că tot era lăsat în jos, adică bă, n-am nevoie să văd 7000 de tablete, vreau să merg să-i văd pe aia, că discut acolo la Skoda aia, știi, eu n-am, adică ca să vă arăt ca vizibilitate, cam așa te uiți tu, da? Vreau să văd capota, nu vreau să tablete, da? Deci pentru că tabletele substituiază vizibilitatea, da? Oglinzile sunt foarte mari, sunt decente, sunt ca și până acum, oglindă electrocrom, bine, Hyundai n-a învățat să o facă fără ramă, dar este irelevant. Și cam asta e tot, adică nu sunt mari schimbări. Volanul este și el diferit, văd că este în 3 spițe. Mișto. Tabletele sunt ok. Bine, o să ai aici tot timpul, o să ai lipsa asta între display-ul ăla și display-ul ăla, o să fie volanul și tot timpul o să te obstrucționeze și tot timpul ca să vezi dacă e ceva, dar aici vorbim de un spațiu mort, ca de altfel și acolo unde este aceeași zonă găsită și la întâlnită prima dată la Ioniq 5, da? Nu este nimic science fiction, luați-vă cu încredere, nu fiți speriați de modificări. E bine că a plecat schimbătorul de lângă, din consolă, pentru că tu aici trăiești, da? Piciorul tău aici stă, n-ai nevoie să ai 1000 de schimbătoare, da? Și acum l-au adunat, deci ai și telefonul și ai și berea, cafeaua, vodka, depinde cum conduceți și ce beți. Cafea nu intră, că e prea mică, să zicem, deci sticle de 0,5 în sus, da? Aveam un prieten care își cumpăra mașina în funcție de diametru cap holderului pentru coniac, vorbim de acum 20 de ani, da? Dumnezeu să-l ierte. Deci cam asta e toată treaba. Sunt două chestii complet diferite, un spațiu, două spații, deci asta este un touch, da? Ca de altfel și ăsta. Poți să le reglezi, nu sunt probleme, ai volanul încălzit. E mișto că le-au pus aici. Deci din punctul meu de vedere e mișto că le-au pus aici, da? Că nu le-au dus altundeva. Sistemul full hybrid garantat cu convertizor funcționează fără probleme. În rest, calitatea de fabricație bună, nu mai ai rotițe ca să le închizi astea, pentru că tragi de ele, da? Și le-ai închis mult mai simplu și eficient. 34.000 varianta hybrid, care își merită toți banii, pentru că ceilalți cu modele hibride sunt undeva la 50.000, 40-50.000, un RAV4 a ajuns 45.000 și nu este cu mult mai performant decât mașina asta. Nu uitați că are 5 ani garanție fără limite de kilometri. Ce nu-mi place? Nu-mi place că, hai să zicem și chestiile negative, nu-mi place că materialele sunt bune, dar nu sunt la nivelul unei mașini de 50.000 de euro și am impresia că în varianta plug-in cred că te duci sar de 40.000 de euro cu asta și acolo e o problemă. În schimb, îmi place că au încă pot să-ți comanzi mașina asta cu transmisie manuală, varianta mild hybrid și cam asta e tot. Luați-vă cu încredere, 5 ani garanție fără limite de kilometri, știi că n-ai niciun fel de problemă, nu te doare capul, 500 de euro în cap și cam asta e tot. Și voi fanii Hyundai știți, n-ar vrea să vă mai explicăm. Totul este la locul lui, deci nu prea ai cum să blochezi mașina asta, să o blochezi. Au piele pe ușă acum, textilul ăsta care e pe consolă și iară piele, da? Și sus o spumă coreanică, adică coreenii au început să le facă din ce în ce mai bine, din punctul meu de vedere. Și da, pentru Death Valley, Bărăgan, tapiseria din cârpă, cum ar zice mulți, adică textilă, este recomandată decât cea din piele, adică s-ar putea, sfatul meu, noi avem mai multe mașini la redacție și vă zic sincer că vara singura de mașină de care fugim este una cu tapiserie de pielă integrală. Nu vreau, mi-arde fundul, picioarele, nu vreau. Și celelalte, toată bătălia este pe alea cu tapiserie din textil și este și asta o idee, o bună idee de luat în seamă, da? Mulțumim,